Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, care este problema, ce rezolvare ai în situația aceasta, rezultatul final, dar și surpriza. Citirea este valabilă din momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Hai să vedem așadar despre ce este vorba. În primul rând, a ieșit un rege de bâte până acum. Regele de bâte care reprezintă o energie de foc. Deci unii puteți avea o legătură cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Este un moment foarte intens în viața cuiva. Discutăm despre o persoană care are o foarte mare încredere în forțele proprii. Dar, ca și energie generală, acum avem aceste cărți, da? În special acest 10 de spade. Este clar o perioadă de sacrificiu, o perioadă în care cineva se simte pus la pământ. Cineva aici a pornit pe o bază instabilă. Văd energia unei persoane care și-a făcut tot felul de iluzii, a stat, a așteptat, dar acum este pregătit să facă dreptate. Poate este energia ta. În acest moment, poate vrei să-ți faci dreptate, vrei să clarifici ceva anume. De asemenea, văd o persoană care planifică o ieșire, planifică un sfârșit. Unii puteți avea o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem îndrăgostiții și regele acesta de bâte, da? Această combinație poate să însemne și faptul că cineva se simte foarte atras de către tine în această situație sau tu ai o atracție față de cineva. Ceva îți place, ai o pasiune. Pe de altă parte, unii puteți avea o legătură aici și cu zodia Gemeni. Văd energia unei persoane care are de luat o decizie importantă între minte și inimă. Este o situație destul de dureroasă, aș spune eu, cumva la limită pentru cineva. Și problema sau blocajul este împăratul. Unii aici puteți avea o legătură cu zodia berbec, dar este clar că blocajul pentru tine ține de încăpățânarea unei persoane. Poate să fie vorba despre cineva care este mai autoritar din fire, poate să fie și o femeie, nu neapărat un bărbat. Are legătură și cu partea profesională în unele cazuri. Deci parcă este cineva aici care cumva este încăpățânat, are niște idei în minte. Are niște reguli de la care nu se poate abate. Poate aici blocajul ține de o lege, ține de o regulă care este prezentă undeva anume sau chiar poate avea legătură cu puterea unei persoane. E ca și cum cineva spune, eu nu pot să renunț la puterea mea, da? Pentru tine sau pentru această situație. Bun, hai să vedem în continuare. Avem arcana majoră, moartea și regele de monede. Aici o legătură văd cu zodia Scorpion, Taur, Fecioară, Capricorn. Este clar aici această idee de final, deci cumva se simte finalul, se simte această decizie care se ia. În unele cazuri, văd că în viitorul apropiat, cineva va începe să pună un anumit lucru în practică. Mai văd și faptul că poți să rezolvi ceva foarte important legat de o moștenire, o bancă, o sumă de bani. Dar în viitorul apropiat, văd clar aici că o persoană foarte importantă din viața ta va lua o decizie și va acționa. Hai să vedem soluția. Soluția este valetul de bâte, spun cărțile. Deci soluția vine fie printr-un adolescent, fie printr-o pasiune foarte mare pe care cineva este nevoie să o urmeze. Pe de altă parte, văd foarte puternic aici, pentru cei mai mulți dintre voi, faptul că soluția ține de a te bucura de viață, de a face tot ceea ce ție îți place, de a te bucura de fiecare clipă, de fiecare moment. Dacă ești într-o relație și lucrurile nu prea mai funcționează, cărțile spun că soluția în acest moment este să faceți o activitate nouă împreună, prin care să vă revitalizați relația.
Iar dacă ești o persoană singură sau dacă ești în căutarea, da, unei persoane, ți se spune clar să te distrezi, să te relaxezi, să iei lucrurile cumva mai în glumă, da? Să nu le mai iei chiar atât de în serios. E ca și cum cunoști pe cineva și deodată spui gata, vreau cu omul ăsta să rămân toată viața. Cărțile spun să iei lucrurile încet, să te bucuri alături de persoana respectivă, de o plimbare, de o glumă, da? Hai să vedem în final, da? În final avem un 6 de bâte și 2 de bâte. Foarte multe bâte aici, da? Și toate țin de acest rege, de această persoană. În unele cazuri, bărbatul din această conexiune are un rol foarte important pe partea de acțiune. Deci, bărbatul este cel care este nevoie să acționeze sau energia masculină de aici. În final, văd aici o bucurie foarte mare legată de un drum lung. O bucurie mare legată de un plan pe un termen foarte lung pe care tu îl faci împreună cu cineva. Poate să însemne și o petrecere la care mergi sau o veste foarte bună care apare din depărtare. Este clar aici că în urma acestui final, da, în urma acestei decizii, lucrurile se clarifică. Se clarifică. Vedem surpriza mai târziu și momentan vreau să clarificăm puțin, să vedem ce se închide. Despre ce este vorba. Da? Da. Este vorba despre faptul că cineva aici, uite, ia o decizie importantă privind o relație oficială. Poate chiar relația cu tine sau cei care sunteți într-o situație în care nu știți exact dacă partenerul mai are pe cineva sau poate încă, știu eu, mai ține legătura cu fosta parteneră sau fostul partener, poate sunt prieteni, poate au în comun ceva. Aici este clar că ceva se închide, ceva se transformă. Văd o conexiune foarte importantă, da, cu o relație stabilă, o relație pe un termen foarte lung pentru cei mai mulți dintre voi. Pentru cei mai mulți dintre voi. Dar este o veste pozitivă, este o veste bună pentru tine. Da? Poate are legătură cu o mutare împreună, poate are legătură cu o decizie pe care o aștepți din partea unei instituții, mai văd aici, pentru alții dintre voi. Și este ceva ce ție personal, uite, îți va aduce foarte mare noroc, dar are legătură cu un drum. Da, pisica e foarte curioasă, se pare că vrea neapărat să fie aici prezentă cu noi. S-a apropiat, cred că cel mai mult de cameră din atâția ani de când face previziuni. Da, e prima dată când s-a apropiat atât de mult de cameră. E ca și cum și persoana asta e prima dată când simte, da, o energie atât de puternică undeva anume. Bun, hai să vedem aici despre ce este vorba. Uite, deci despre un final, despre un sacrificiu. Cineva este nevoie să sacrifice ceva anume. Da, soluția aici ține de faptul că cineva este nevoie să nu mai ia lucrurile chiar atât de în serios. Chiar atât de în serios. Văd o veste foarte importantă care apare foarte curând. Da. Și hai să vedem puțin finalul, despre ce este vorba aici. O tentație foarte mare pe care cineva o are în legătură cu un drum, în legătură cu o schimbare mare. Poate să fie vorba despre o mutare, despre o relocare. Dar aici este clar că, uite, apare și o veste legată de o distanță mai mare. Și surpriza pentru tine în toată această situație este că lucrurile vor fi foarte bune. Surpriza vine în cadrul unei petreceri, în cadrul unui eveniment important sau surpriza este că tu vei petrece împreună cu această persoană. Poate chiar în unele cazuri, nu este valabil pentru toți, veți avea parte de o întâlnire plăcută cu persoana iubită sau de o atmosferă plăcută la muncă, de un fel de petrecere, poate chiar o nuntă, o logodnă, o celebrare. Pentru alții e ca și cum ieșiți în oraș împreună cu partenerul, petreceți o zi sau o seară frumoasă, da, este o atmosferă de sărbătoare. Partea cu căsătoria și cu logodna nu e valabil pentru toți, pentru cei care știți că se poate. Ia să vedem noi ce se întâmplă. Uite, este
ca un fel de sărbătoare a unui final. Deci se sărbătorește un final, se sărbătorește o eliberare în cele mai multe cazuri. În cele mai multe cazuri. Parcă sunt persoane care vin din mai multe părți la petrecerea asta, la întâlnirea asta. Sau pentru unii poate să însemne și faptul că sărbătoriți o decizie care se ia. O decizie care se ia. Are legătură cu o persoană care era împărțită în mai multe direcții și acum în sfârșit merge într-un anumit sens. Deci cumva eu văd un nou început și o stabilitate, o resetare. Hai să vedem acest oracol ce spune pentru tine. Uite, oracolul vorbește despre ceva neplăcut, despre o situație neplăcută pentru tine, pe care este nevoie să o reconsideri, este nevoie să o regândești. Da? Ceva care se rupe, văd aici, din nou. Ceva care se rupe. Și mai avem un mesaj care spune în felul următor, că în acest moment nu este timpul potrivit. Este vorba despre cineva care este într-o situație limită, da? Și persoana asta tot a spus, nu e timpul potrivit, nu e timpul potrivit. Și uite, acum se întâmplă lucruri. Se întâmplă lucruri. Cineva, uite, alege, aici este clar, o nouă direcție. O nouă direcție. Și vreau să vedem și un mesaj din partea oracolului lunii pentru tine, ce trebuie tu să cunoști, ce spune acest oracol. Oracolul vorbește din nou despre o nouă etapă, da? Avem o lună nouă în balanță, poate este ceva important pentru cineva anume. Un nou ciclu romantic începe, deci poate în relația deja existentă, poate cunoști pe cineva nou. În alte cazuri este vorba despre o nouă colaborare, despre un nou prieten, o nouă persoană pe care o poți cunoaște. Uite, și ți se spune clar că o problemă personală, da, se pare că își găsește rezolvarea. Își găsește rezolvarea. Mai vreau încă un mesaj din partea îngerilor pentru tine în această situație. Da, este vorba despre o situație în care tu ai stat, ai așteptat. Văd niște schimbări care au loc în următoarele săptămâni. Atenție! Dar îngerii zic clar, să-ți asculți intuiția și uite, se repetă acest mesaj că e nevoie să alegi o nouă direcție, fie în relația de cuplu, fie dacă ești o persoană singură și tot vezi că nu apare cineva, încearcă să abordezi tu lucrurile diferit sau să cauți în altă parte, să încerci să cauți un alt tip de persoană. Că universul ăsta ne dă ce ne trebuie, nu ce ne place. Asta e viața. Și îngerii mai spun așa, să te informezi mai bine în viitorul apropiat, pentru că e clar aici că apare ceva. Sau să te informezi mult mai bine în legătură cu ceea ce vreți voi să faceți în viitorul apropiat. O informare mai bună vă poate ajuta foarte mult. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, poți să-mi lași și un comentariu, mă bucur foarte mult să văd comentarii de la voi. Dacă ați rezonat sau nu cu aceste previziuni, aceste funcții sunt gratuite pentru toți și astfel mă puteți ajuta. De asemenea, vă mulțumesc tuturor celor care distribuiți aceste videoclipuri, dar și tuturor celor care recomandați canalul persoanelor dragi vouă. Iar dacă dorești citiri pe zodii zilnice pentru fiecare săptămână, pentru fiecare lună, te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube. Ai link în primul comentariu, iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și pe aplicația Tarot by AI. O găsiți, mă vedeți acolo, mă auziți și aveți parte de citiri pentru voi personalizate în direct. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.